Salutare, dragi prieteni! Astăzi vom găti ceva simplu, ceva banal. Macrou cu piure de cartofi și cu salată verde. Cum sună? Ceva simplu, nu? Dar o vom găti fine dining. Vom face ca farfuria noastră să arate ca la un restaurant cu renume. Ce ziceți? Vreți să vă arăt? Haideți să trecem la gătit. La o farfurie fine dining nu trebuie să lipsească sosul de pe farfurie. Eu voi face un sos cu ardei gras roșu, ardei gras verde, tulpină de țelină, ceapă, usturoi, boabe de muștar pisate, capere, anșoa, smântână de gătit. Haideți să vă arăt cum facem un sos simplu și gustos. Punem o tigaie la încins, lăsăm focul mediu, punem puțin ulei de măsline, punem ceapa, țelina, ardeiul, îl călim puțin, punem și usturoiul, puțină coajă de lămâie, o să adaug puțină zeamă de la cartofi, din apa de unde fierb cartofii pentru piure. Să adaug caperele, anșoa, lăsăm să scadă sosul, să scadă zeama, să adăugăm puțin piper, un vârf de lingurițe de boabe de muștar pisate, puțină zeamă de lime, eu când gătesc fac puțin dezastru. Punem și smântâna de gătit. Și lăsăm puțin să fiarbă. Când a început să fiarbă sosul, adăugăm și puțin unt. Puțină sare, nu foarte multă pentru că anșoaul este foarte sărat. Gustăm
Este perfect. Nu mai trebuie sare, nu mai trebuie piper, se simte și gustul de lămâie. Oprim focul și o să-l blendăm. Punem sosul în robotul de bucătărie. Punem capacul și îl blendăm foarte bine. Sosul nostru este gata și îl lăsăm deoparte până facem și restul ingredientelor. Vom face piureul. Cartofii i-am fiert, i-am strecurat bine de apă și vom da printr-o sită fină, pentru că vreau să fac un piure cremos, un piure fin. Uitați. Bun, și acum vom merge cu el pe foc. Îl vom pune pe foc mic. Vom adăuga puțină sare, unt, și vom amesteca. Vom pune și puțin lapte. Și piureul nostru este gata. Ia uitați-l ce cremos. Ia uitați. Aici am salată verde și ceapă verde. Eu nu vreau să fac o salată verde clasică, cum se face salata verde. Vreau să fac o salată verde murată. Haideți să vă arăt o tehnică, haideți să vă arăt cum fac eu chestia asta. Într-o oală am pus apă la fiert. O să pun oțet, sare, boabe de muștar, două frunze de dafin, un ardei iute și câteva boabe de piper. Și lăsăm să fiarbă. Apa pentru salata noastră murată, clocote. Vom pune ceapa verde. Și salata. Vom da focul foarte încet. Și le vom lăsa câteva minute. Salata noastră este gata.
O vom scoate și o vom pune într-un bol cu gheață cu apă pentru a rămâne o culoare frumoasă. Punem și ceapa. Și o lăsăm să se răcească. Când s-a răcit, vom scoate salata și cu ceapa într-o strecurătoare și o lăsăm să se scurgă bine de apă. Ia uitați. Ia uitați cum a rămas culoarea. Acum este timpul să prăjim și peștele. Punem o tigaie la încins. Punem puțin ulei de măsline și o să adăugăm macrou cu pielea în jos. Și îl vom ține puțin presat, se prăjească uniform pe toată pielea. Eu l-am dat doar cu sare și piper. Când macroul nostru s-a prăjit, îl întoarcem și pe partea cealaltă. Ia uitați ce fructă frumoasă are. O să punem și salata verde cu partea cea tăiată în jos și oprim aragazul. Lăsăm în tigaie să se odihnească peștele nostru și să se gătească foarte puțin și pe partea cealaltă. Să prindă o culoare frumoasă. O să am nevoie și de o parte crocantă la această rețetă. Voi lua un morcov și îl voi da prin mandolină. Îl voi pune într-un castronel. Voi pune puțin ulei de măsline, puțină sare și cremă de aceto balsamic. Acum urmează partea cea mai importantă la o farfurie fine dining. Farfuria. Farfuria trebuie aleasă în funcție de preparat, în funcție de câte elemente avem. Cu cât avem mai multe elemente, farfuria trebuie să fie mai mare. Cu cât avem mai puține, farfuria trebuie să fie mai mică. Bun. Cum le aranjăm în farfurie? Toate elementele la o farfurie fine dining, dacă le gătești cum trebuie și ai o tehnică perfectă sau aproape perfectă la fiecare ingredient în parte, vei obține o farfurie frumoasă. O farfurie de un restaurant de renume. Bun. Cum le aranjăm? Începem cu carnea. O să pun peștele. Așa. După aceea o să pun salata. Ceapa verde. O să punem piureul de cartofi.
O să punem și morcovii. Sosul nostru aici am ulei de măsline cu busuioc. O să pun și 2 frunze de busuioc pentru culoare în plus. Și crez pe peștele nostru. O să mai adaug câteva picături de ulei de măsline cu busuioc. Ia uitați. O simplă rețetă o poți transforma într-o rețetă frumoasă, într-o rețetă care arată spectaculos. Vă urez poftă bună!